Ediția din acest an a Săptămânii Voluntariatului este una aniversară, marcând o tradiție organizatorică de 20 de ani, în a treia săptămână a lunii mai, motiv pentru care organizatorii își propun îmbrățișarea voluntariatului în toate formele lui prin acțiuni desfășurate sub tematica Voluntariat fără limite. Săptămâna Națională a Voluntariatului pentru noi nu înseamnă doar că suntem pe harta națională a voluntariatului, așa cum a organizat sau așa cum s-au gândit să o creeze promotorii, provobis de la Cluj, ci și faptul că suntem recunoscuți de Secretariatul General al Guvernului. Deja al doilea an suntem promotori a voluntariatului pe Suceava și avem misiunea aceasta de a organiza activitățile de voluntariat structurat, dar și să-i premiem pe voluntari, pentru că, da, lucrăm cu voluntari, mergem în teren, dar trebuie să și recunoaștem efortul lor și premierea lor. Cred că asta este foarte important pentru un promotor de voluntariat, să promoveze voluntariatul și să valideze această activitate. Anul acesta, în Săptămâna Voluntariatului, Asociația Institutul Bucovina desfășoară mai multe activități de promovare a voluntariatului. În primul rând, am desfășurat anumite activități, cum ar fi cele de distribuire a tabletelor de către voluntarii de la Facultatea de Istorie și Geografie, specializarea asistență socială, care au distribuit 20 de tablete elevilor de la Școala Gimnazială Ciprian Porumbescu. Organizăm de asemenea și alte activități, cum ar fi distribuirea materialelor de igienă și protecție pentru cei din comunitatea Țâmpoceni, tot de către voluntari. Iar astăzi vom desfășura o activitate de ecologizare la care vor participa beneficiari de la Clubul Împreună, voluntari de la Facultatea de Istorie și Geografie, specializarea asistență socială și cei de la Facultatea de Litere, specializarea comunicare și relații publice.